Bună, dragă Delia, ce faci? Bine fac, Camelie dragă, îmi pare bine. La fel, mulțumesc. Uite, e fain și soare și cerul albastru la voi. La noi, cum Este. ziceam, e așa mai gri și întunecat. Da, e frumos aici, e spre primăvară deja, dar mai vedem dacă vine un îngheț peste noi. Da, uite, vezi, să știi că ne amenință cu chestii de genul ăsta prin aprilie, cam așa, în sfârșitul lui martie, aprilie, mai ne trezim cu câte o surpriză. Dar aici să știi că avem ghiocei deja. Dar și noi, și brândușe, și anglicele, și de toate, adică totul crește. Urzici deja avem. Oh, serios? Da, urzici, ceapă verde care a rămas în pământ peste iarnă Da. și acum deja și-a dat drumul, deci, na, e, e chiar primăvară, dar s-ar putea să mai îngheți, că orice posibil. Mm. Și aici, nu știu dacă știi că stau la o casă. Mhm. Și avem ghiocei, ceapă verde. Bine, dar eu în continuare sunt așa fată de oraș, adică e ceva foarte nou pentru mine, dar mama se ocupă în principal de grădină, știi? Fain. Și zicea ceva și de ceapă verde, de pe iarnă, că e ok și mai multe, deja e verde pe aici, e șocant, e februarie, sfârșit de E februarie aici. februarie, dar e posibil să mai se înghețe și noi avem Da. agricultură aici și Mm. solar și irigație pentru asta. Totul depinde de dacă s-a terminat cu ultimul îngheț sau nu și Mm. na, Mm. mai vedem acum. Da, dragă Delia, hai să ne introducem. Spune puțin Sigur. cine ești, că noi nu ne cunoaștem. E prima dată când ne vedem, nu? Da, da Așa? este. Și oamenii care se uită la noi or să zică, ok, hai să începem cu începutul, că nici ei nu știu cine ești, nici eu nu știu, de ce perfect. Dacă vrei să spui puțin câteva cuvinte despre tine și după aia o să ajungem de ce ești aici pe podcastul ăsta, al Remain in Podcast. Sigur, sigur. Păi mă cheamă Delia, în engleză Delia, și mai mult Delia Lavinia Elise Burnham, adică și Delia și Lavinia, dar sunt din sau Regatul Unit, mai bine zis. Eu m-am născut la Chester, în Anglia, dar mama mea e galeză de origine, adică vorbește galeză ca limbă maternă și eu am copilărit în țara Galilor de Nord-Est, lângă Wrexham. Tatăl a fost din Liverpool, nu mai e, dar a fost din Liverpool și de acolo vin. Adică am crescut în Marea Britanie, dar am stat și în alte locuri. Am fost la internat în două locuri, în Malvern și în Londra. Dar de când am început să învăț limbi străine, că am învățat întâi și, cum îi zice, franceză, latină și germană, când am început să mă duc pe cont propriu, gen cu școală, la schimb școlar, am vrut să plec, să văd alte țări. Și am fost și cu părinții de câteva ori, dar puțin pentru engleză, am fost puțin în străinătate, dar la 14 ani m-am dus prima oară în Germania, în schimb școlar și na, am prins gustul și ce să zic, acum am 43 de ani, am un băiat de 2 ani și un soț sau partener și sunt în județul Hunedoară, la Țebia, în Munții Apuseni, la țară și trăiesc, cum să zic, o viață frumoasă. Pentru mine contează foarte mult libertate. Libertatea mea, spiritului, a sufletului, să-mi trăiesc viață cum îmi priește mie, pentru că mulți ani nu am trăit așa. Nu mi-a făcut bine, mi-a făcut rău și a trebuit să-mi schimb viața. Așa că acum sunt la țară și, cum să zic, aici sunt. Te Ce simți să-ți mai zic? împlinită. Cum? Te simți împlinită. Da, Mm. da, cât se poate, că nimic nu e perfect, dar pentru Da. asta, cum să zic, uh, uh, în România am trăit și altfel în mai multe locuri, dar Mm. acum așa merge mai bine și că să fii, cum să zic, împlinit, împăcat și sănătos pe toate planurile, și fizic, și emoțional, și mental, și sufletește și să faci cumva ce îți priește și ce trebuie să faci tu în viața asta, care arată altfel pentru fiecare, dar pentru mine așa arată acum.
Foarte interesant că multe lucruri din ce povestești tu se aplică și în cazul meu, bineînțeles, adaptate la un alt corp, o altă ființă, o altă experiență, dar foarte multe lucruri în comun. Și ăsta e și Da, motivul pentru care suntem noi două aici. exact. Um, Nimic, ia, nimic nu e întâmplător. absolut, absolut. Mama știa de tine, de exemplu. Eu sunt nou venit aici în România. Mi-am dat seama că din multe puncte de vedere ești mai româncă ca și mine. Pentru că eu sunt unul dintre milioanele de români care au plecat din sistemul din România și recent am venit în România. Și unde ai stat atunci? Am stat în Norvegia, după facultate, acolo am locuit și practic din viața mea e în România și jumătate din viața mea e în Norvegia. Eu Și pot să zic că jumătate de viața mea în România, un pic în Austria și Germania și un pic în Franța și restul din Marea Britanie, dar jumătate de viața mea de adult e în România. Na. ce tare! Deci înseamnă că ai locuit foarte mulți ani în România, nu? 20 de ani deja, 20 și ceva de ani, da. Wow, ok. Deci tu locuiești în România și vorbești foarte bine limba română. Cum a început cu limba română? Știai limba română înainte să te muți Nu, aici? Nu. nu. Deci eu prima oară am fost să vizit în România în 2002. Eram în anul 3 din facultate. Am stat la Viena și am fost asistentă de limbă engleză la un liceu, că în Anglia când studiezi limbi străine la facultate, anul 3 ești în străinătate, obligatoriu, în țară în care studiezi. Și în Viena eram cu o prietenă, eram cu mai mulți prieteni, colegi din facultate, dar una care avea chef ca mine să călătorim un pic mai mult în Europa de Est, că eu, sincer, eram plictisită maxim de vestul și de Europa de Vest și tot ce ținea de viața aia și vreau să mergem undeva și le-am zis prietenilor noștri austrieci, sălbatic, autentic, natural. Și n-au zis, România, mi vine în minte în germană, da, geht ihr mal nach Rumänien. Deci mergeți în România, că acolo găsiți ce vreți. Și așa a fost prima mea vizită în România, 10 zile cu trenul de noapte din Viena până în București, tot felul de aventuri. Nu știam nimic românește, dar vorbeam germană, așa că în București și în Bucovina vorbeam engleză cu oamenii pe care întâlneam, dar am ajuns odată la Sighișoara și am stat la o săsoaică cu și ea vorbeam germană. Asta a fost primul contact cu România, care a fost foarte frumos pentru mine, că inexplicabil mă simțeam super bine în România, fericită, bucuroasă, oamenii mă salutau, erau super drăguți și a rămas asta cu mine, că după aia am plecat înapoi în Viena, am terminat anul acolo și în Franța m-am dus și după aia trebuie să mă întorc în Anglia pentru ultimul an de facultate, care a fost, cred că, unul dintre cei mai grei ani de viața mea, super deprimată și nu știam ce să fac cu viața mea, că nu m-a încântat deloc nimic din Anglia, din vest, nu. Și ceva îmi șoptea în ureche, du-te înapoi în România, că o să fie bine. Așa că am aranjat să vin în România, tot așa ca asistentă de engleză, pe un an școlar. Asta a fost pentru 2003-2004. Nu știam românește, m-au trimis la Buzău, eram singura asistentă în anul acela din Marea Britanie de engleză și m-au trimis la Buzău. Și nu știam română, dar îmi luasem deja un manual de învățat singur și după ce am ajuns să lucrez și m-am dus acolo, imediat l-am zis profesorilor că vreau să învăț românește, vă rog găsiți-mă o profesoară sau un profesor. Și m-au găsit o profesoară de latină care nu vorbea engleză aproape deloc și cu ea am învățat românește. Făceam o dată sau de 2 ori meditații pe săptămână la mine în apartament. Dar pe lângă asta, la liceu atunci, când mergeam pentru a vorbi engleză, stai seama, dar eram invitată, că era 2003 Buzău, eram primă străină de vârsta aia, căutată în oraș, toată lumea știa cine sunt, că arătam și un pic altfel, că aveam păr scurt și ciufulit și eram îmbrăcată mai un pic, nu știu, așa mai puțin, poate că aici fetele foarte feminine în general. Eu cred că la vremea aia mă îmbrăcam un pic mai băiețește, așa mai așa, punky, așa mai așa.
Așa că mă cunoșteau, dar când mergeam la oameni acasă, după o vreme, cam după o lună, când a început deja să mai înțeleg lucruri, le-am zis, vă rog, nu mai românește, nu mai română, ca să învăț. Să avem și căiet de vocabular în care noteam chestii. Mă uitam când eram singură, mă uitam la televizor ca să învăț. Prin subtitrări sau prin invers, gen dacă a fost în engleză, mă uitam la subtitrare în limbă română, dacă era în română, ascultam, sau germană, română, tot așa și franceză, dar m-am descurcat și nu mi s-a părut greu, că mulți oameni mereu îmi zic, da, vai ce grea limba română, dar nu e grea deloc, are o formulă foarte clară, ca latină și germană, are o gramatică foarte simplă și regulată. Pentru mine, a învăța limbi străine a fost mereu un pic intuitiv, prin ureche și prin timbru și prin așa, dar partea cealaltă e ca matematică, e o formulă, dacă o înveți, o aplici și gata, te descurci. Îți trebuie un pic din ambele. Așa că am învățat. Într-o cam 3 luni puteam să conversez, după 9 luni vorbeam destul de bine. După aia m-am dus la București, că trebuie să fac altceva după anul meu în Buzău. M-am angajat ca recruitor într-o firmă de executive search, adică recrutau numai directori de top. Vorbeam bine românește, puteam să citesc și să scriu și să făceam contracte și în engleză și română, adică nu mi-a mers natural așa și poate că am și un talent la limbi, vorbesc germană bine, înțeleg franceză, că nu prea mi-a plăcut așa mult și n-am avut așa rezonanță cu ea. În liceu am învățat și japonez un an și am fost în Japonia în schimb școlar la 17 ani, așa că poate că și fiind mamă mea galeză, am crescut, nu bilingvă, dar am crescut măcar auzind o altă limbă, că te ajută să te deschide și la minte, că nu ești, cum să zic, numai blocată într-o singură limbă, cum sunt englezii, de exemplu, foarte mulți dintre ei. Dacă sunt albi și nu au părinte din altă țară sau ceva. Deja sunt niște elemente acolo extrem de importante. Faptul că tu deja știai alte limbi care te ajută foarte mult în momentul în care înveți limba română, plus că ai și un background mai academic. Știi că nu toată lumea a terminat o facultate și atunci în momentul când înveți limba română, te adaptezi la fiecare om în parte, la fiecare adult și apoi vezi cum anume se mulează. Plus că motivația este extrem de importantă din ce spui tu. Erai foarte motivată, îți plăcea mult aici în România și îți doreai foarte mult să vorbești limba română, fiindcă îți plăcea aici, în România și în cultura românească. Deci poți să fii bun la ceva, dar dacă nu ai o motivație să o faci, degeaba. Așa că trebuie să vrei să faci și atunci poți să înveți. Și înveți cum poți tu, nu contează să fii perfect. Asta a fost pentru mine o eliberare, pentru că, cum să zic, e cel mai ușor să înveți o limbă străină dacă ești acolo pe loc, vorbind cu oamenii de acolo. Când mi-aduc aminte cu groază la orele mele de conversație în limbă franceză, în timpul liceului, deci tremuram de emoții și de frică, că mă blocam pur și simplu în franceză, mă blocam, mă bălbăiam. Nu știu care am avut eu treaba asta cu rezonanță. Dar, de exemplu, în germană n-aveam nicio treabă. N-aveam treabă, deci mi s-a părut frumoasă limbă, ușor, vorbeam super ușor, dar cu franceză și pentru când am venit în România și am învățat tot de la zero aici, aici fiind în locul în care se vorbește românește, s-a eliberat ceva din sufletul meu, cred că numai atunci puteam să dau drumul la frica aia de a învăța și să prestez. Și odată mi-aduc aminte, nu era mult după, deci era cam un an după ce am venit în România, 2004, eram la București și șeful meu, lucram pentru un om foarte interesant, George Butunoiu. Îi plăcea de mine de cine sunt eu, că era un pic altfel, știi? Am dat de mulți români care sunt de genul ăsta, care le place un pic, cum să zic, neobișnuitul. El m-a pus să organizez o conferință, să fiu moderatoare, totul în limbă română, să fac cum îi zice, speech, asta chiar îmi lipsește acum cuvântul, am lapsus, o prezentare, gen, trebuia să fac deschidere de conferință și
nu zici ce emoții, nici cred că am dormit în noaptea aia, că, na, a presta în public e și altă treabă, trebuie să fii, în primul rând, să te păm pe tine și să îți observi emoțiile și să nu te lași afectat de ele, că cu toții au când trebuie să te ridici în fața publicului, e foarte, foarte puțini oameni care n-au nicio emoție să facă treaba asta. Ține de o pregătire, să știi că inițial așa am fost și eu, adică nu mi-era foarte greu să vorbesc în fața a 12 oameni când am avut prima dată cursul de norvegiană. Jesus, să fi fost oare în 2011, oare? Cred că atunci a fost prima dată și vai, aveam niște emoții, Doamne. Și acum nu am nicio problemă să vorbesc în fața unui public, dar ține de antrenament, știi? Și te obișnuiești la un moment dat. Da, da. Te obișnuiești și chiar dacă mai am momente când eu sunt răcoaică și foarte, cum să zic, viața mea e plină de emoții și chiar dacă sunt învățată acum că a trebuit pe toată viața mea cumva, asta a fost menirea mea, trebuie să vorbesc cu oameni în diferite condiții medii, tot mai am emoții, dar acum măcar că știu să le observ, nu mă duc în emoțiile alea și e bine, iese bine. Dacă ai tip de emoții, ești antrenată, te pui acolo să vorbești și îți trec. No. Ok, asta e cu limba română. Da. Și practic tu ești în locul pe care ți l-ai dorit, faci ceea ce îți dorești și toate lucrurile astea vin de la sine când vine vorba și de limba română, pentru că fiind în România, tu ai contact constant cu limba română. Da. Îți afectează cunoștințele, nu știu, de engleză, de germană sau franceză? Un pic. În română, oricum, așa a fost de la început. Și, deci, pur și simplu mă simt cel mai bine vorbind românește din interiorul meu. Parcă e ceva sufletește. Îmi place cum sună vocea. Dacă vorbesc în engleză, mi se pare uneori ca și cum vorbește un străin. Iau numai pe bunici, pe mamă, tată, nu știu. E și ceva poate că karmic, că am fost în România în alte vieți sau cine știe. Dar da, într-adevăr, limba mea maternă acum, engleză, o vorbesc, dar sunt niște momente când pur și simplu nu mi se formează propozițiile așa ușor, că parcă e mai ușor îmi vine în română. Nu că nu e că să vorbești limba ta maternă, dar pur și simplu poate că conexiunile din creier se fac un pic altfel și dar poate că e și vorba că sunt aici în câmpul românesc, cum ar fi, în câmpul energetic românesc. Dacă îți dai seama, dacă mă duc în Anglia, acolo nu mai auzi aproape numai engleză, se mai schimbă niște chestii și eu sunt și un om care e super adaptabil, mă mulez acolo unde sunt. Am stat și în Austria de 2 ori, odată 9 luni și odată 3 luni și tot așa mă simțeam bine și acolo. Dar, într-adevăr, sunt niște momente când poate că sunt și un pic mai obosită sau mai emotivă, când uneori am și lapsusuri în engleză sau pur și simplu nu se formează propozițiile așa ușor, aș zice. Da, și încă o chestie interesantă, pentru că nu avem așa o legătură așa puternic sufletește cu franceză. Când am început să învăț română, nu mai puteam să vorbesc franceză. Poate că înțelegeam, dar pur și simplu când deschideam gură, numai română ieșea. Dacă încercam să vorbesc franceză, deci se bloca tot. Numai românește ieșea. Dar la germană n-a fost chiar așa, pentru că eu și o altă familie de limbi și am și alte amintiri cu germană. Știi că la un moment dat, când cineva are atât de mult input într-o limbă pe care o învață și își dorește și e motivat să învețe limba respectivă, se întâmplă un fenomen interesant. Încep să visezi în limba respectivă. Tu ai visat în română. Mai ții minte când ai visat prima dată? Nu chiar. Nu mi-aduc aminte, dar acum cred că visez mai mult în română decât în engleză sau în germană. Adică mai visez și în germană. Da. Dar îți zic altceva interesant, pentru că eu practic meditație vipassana de 8 ani și când faci, deci asta se învață printr-un curs de 10 zile, în care
iei angajamentul de liniște nobilă, se numește, ești numai cu tine și când ești la curs, mai ales de 10 zile, sunt și cursuri de 3 zile pentru studenți avansați, ți se curăță foarte mult creierul și subconștientul. Și la cursuri, deseori, colegele mele, că stai numai cu fete sau băieți dacă ești băiat, colegele mele îmi zicea, că uneori nici nu dădeam seama, depinde de noapte, că vorbeam în somn. Vorbeam în somn foarte des la curs, pentru că atunci toate stresurile tale, evenimente traumatizante, ies afară și se curăță. Și ba vorbeam în germană, ba vorbeam în engleză, ba vorbeam în română, în funcție de caz și în funcție de ce loc din creier se curăța. Că acolo sunt stocate toate chestiile și așa este, dar pot să zic că nu mai sunt așa atentă la, cum să zic, cred că în mare parte a timpului visez în română, că 20 de ani își lasă amprentă. Plus că, da, la Vipassana trebuie să fie liniște totală, acolo nu e socializare, știi, ești doar tu și cu tine. Nu, ești în interiorul tău, atât Corect. tu cu tine și universul. Mm. Tu ai învățat și tu? Da, am făcut și eu Vipassana și știu ce este. Ce fain! Da, Păi da. nu degeaba vorbim. Da. Da, nu m-am ținut. Eu am făcut odată 10 zile în Suedia și e fenomenal, dar e foarte greu pentru cei care au tot felul de traume. Da, da, adică... Este, dar trebuie să fii pregătit pentru asta și să fii hotărât că vrei să faci față. Mm, Dar, na, e foarte fain, măcar în viață, cum ai avut și tu experiență, să o faci odată. mm, Pentru mine a fost, cum să zic, ceea ce căutam cam toată viața asta. Și soluția multor probleme pe care le-am avut în timpul vieții mele. Așa că da, am și rămas practicantă și ceva care pentru mine face o parte din viața mea și va face mereu, pentru că e singura soluție pe care am găsit pentru a înfrunta suferința mea din interior, care chiar dacă am venit în România sau am fost în toate celelalte țări, asta nu se duce că îți schimbi loc. Asta e ceva din interior, muncă ta cu tine de o viață. Știi că oamenii mai uită că în momentul în care te duci dintr-o cultură într-alta, într-o țară într-alta, corpul rămâne la fel, emoțiile sunt aceleași, alea nu se schimbă, schimb doar o locație, dar aia este aceeași. Subconștientul tău are tot ce vine din neamul tău, în primul rând. Pe lângă ceea ce trăiești tu în locul unde te-ai dus. Deci ai mai multe câmpuri, trăiri, ale tale personale, ale altora, ale neamului tău, ale oamenilor cu care ești acolo. Adică, da, așa este, că e ca bagajul, știi? Ai valiza ta pe care o duci cu tine oriunde te duci. Și să știi că se văd foarte multe lucruri, pentru că am văzut videouri de ale tale și eu personal, asta tu poți să-mi confirmi, te văd mai bine acum față de cum erai înainte, pentru că acum vreo 10 ani, să zic, și atenție, eu nu știu de tine, românii știu de tine, dragă Delia, doar știi povestea cu Buzăul. Și românii știu de tine, da? Mama știe de tine. Zic, serios? Și că da, știu. Asta e o discuție pe care am avut-o recent. Și zic, eu i-am zis că eu nu știu, locuind în România, na. Și m-am uitat la video mai vechi de ale tale și, na, sunt foarte empatică. Sunt din spiritualitate și viața alternativă de când m-am născut. Asta e parte din mine. Și, da. Și simt energiile. M-am uitat la tine și am zis că fata asta s-a transformat. Am văzut suferință în tine acum 10 ani. O chestie emoțională care mie îmi spunea, mă uitam la video mai vechi de ale tale și îmi spunea, auzeam vocea asta în mine, aici este un conflict, fata asta vrea să facă ceva, dar ceva face care nu e în rezonanță cu cine trebuie să fie ea. Și mă uit acum recent la video cu tine și zic, wow, schimbată Delia, total, ia uite, super happy, nu se mai vede frustrarea emoțională când trebuie să prestezi conform unor reguli ale societății.
și nu sunt Mamă, da. concordanță cu cine ești tu în interior. Și așa m-am bucurat când am zis, wow, uite, Delia și-a găsit ceea ce vrea ea, ce trebuie să aibă și unde trebuie să aibă, respectiv România și cultura românească. Nu înseamnă că este soluția pentru toată planeta asta. Sunt peste 8 miliarde de oameni care locuiesc aici, dar ea și-a găsit rezonanța aia și ți-ai ascultat sufletul și asta e un lucru extraordinar. Așa este și n-a fost ușor și chiar și în România începusem să trăiesc din subconștient în niște feluri care erau fix ce nu-mi trebuia din Anglia, înțelegi? Deci la București, de exemplu, deci la Buzău a fost ușor, că am fost destul de liber acolo, nu munceam foarte mult, cam 12-15 ore pe săptămână și umblam pe jos, mult afară, în aer, eram cam mai liberă. Dar când am ajuns la București și am început să lucrez așa, gen în afaceri, asta e domeniul părinților mei, mama a fost politiciană în ultima perioadă din viața ei, a fost în Parlamentul galez, tata a fost director la multe firme, la fabrici mari și, cum să zic, nu importante, dar făceau chestii de anvergură, cum ar fi. După aia a fost și el la sfârșitul vieții mentor sau recrutor pentru executiv. Adică asta a fost câmpul ăla. M-am băgat acolo fără să vreau. Am căutat ceva cu care să am bani în București și m-a găsit acel om, George Botunoi, știi? Adică nu l-am căutat eu pe el. El m-a găsit, el mi-a oferit un job singurul și am zis, măi, ok, mă duc acolo. Și o parte din treaba asta îmi plăcea. Recrutare fascinantă. Am lucrat pentru el 2 ani și după aia am deschis, m-au căutat niște oameni să deschid biroul din România pentru o altă firmă de recrutare care erau în Europa de Est. O parte din treaba asta îmi plăcea pentru că recrutare și îți faci echipă și aveam și echipa mea de oameni de birou gen și făceam și recrutare o parte e fascinantă, dar stresul ăla, trăitul în oraș, fix ce ziceai tu, regulile altora cum ar fi, societate strânsă, bani, targeturi, pur și simplu și la nivelul energetic din oraș, toate lucruri care nu-mi priesc la un moment dat, avem vreo 28 de ani, avem o viață care pentru mulți oameni li se părea perfect, avem relație, am închiriat o casă cu curte undeva prin centrul Bucureștiului, ca să am un pic de natură acolo. Firmă, bani, călătorii, mergem la schi, mă duceam în excursii, dar în interior muream. La un moment dat, mă simțeam ca într-o cușcă și asta a fost și o cușcă fizică care între timp a început să se desfacă de pe mine. Da? Asta mai târziu. De întâi a fost că stăteam pe față o zi și m-a venit în minte, m-a picat un gând că, măi, dacă continui așa, o să mor repede. Eram atât de închisă în niște chestii și de atunci, asta a fost cam 2008-2009, cred că atunci, în prima fază a trebuit să-mi desfac viața de acolo, care a fost greu, pentru că ești atașat, tot nici nu dai seama, îți face rău și știi că trebuie să faci o schimbare, dar ești obișnuit, eram obișnuită cu Daniel, cu iubitul meu de atunci, eram obișnuită să stăm acolo, eram obișnuită să lucrez. Ce să fac? Am căutat orice soluție care mi-a venit la vremea aia printr-o olandeză care a venit, eu la vremea aia organizam niște evenimente pentru străini în București, Internations, e o rețea de socializare pentru străini care sunt în străinătate și organizam cu un prieten neamț o dată pe lună, așa, niște chestii. Și a venit doamna aceea, Anet, o chema, că nu mai este în corp fizic, dar ea m-a găsit și mi-a oferit un concept de sănătate japonez, care m-a ajutat foarte mult la nivelul de sănătate fizică și energetică și ea trăia în județul Argeș, la țară, a venit cu iubitul ei român, dar nu mai era acolo în peisaj, să dezvolte o mică comunitate de viață sustenabilă, permacultură, construcții naturale și pentru mine a fost o opțiune și m-am dus acolo și acolo am stat între 2012 și 2015 și m-am reconectat cu natură, în primul rând cu natură de afară, adică am cultivat legume, am învățat din nou toate plantele sălbatice care creșteau acolo, am intrat din nou în contact cu natură, care m-a curățat de niște lucruri și m-a ajutat foarte mult, adică nu mai aveam program,
eram mai liberă din sensul ăsta, dar ce a rămas din perioada aia, care tot mă bântuia, era suferința aceea din interior, nerezolvată și ceva care tot căutam, care nu era, nu știu, deci căutam ceva și nu știam ce este. Și de acolo am ajuns la curs de meditație vipassana, pentru că ceva mă împingea să vin în locul acum unde sunt, că am rămas aici. Nu știam nimic, dar știam pur și simplu că trebuie să vin aici să învăț să meditez. Și am venit și după am găsit și o comunitate de oameni. Și nu știam că este aici. Și când am văzut asta, am zis că, măi, cumva era deja format, era fix ce încercam să fac acolo în Argeș, dar nu am reușit, că nu am mers mai departe decât noi două și câțiva vizitatori din când în când. Și cumva lipsea ceva pentru mine. Și când am venit aici am zis, măi, ok, și m-am mutat. Și ce să zic, combinație între a face schimbările astea, a muta la țară, de a învăța să meditez, de a, cum să zic, reînvăța cum să fiu om, care o parte te învață fiind fizic la țară, dar o parte trebuie să faci și tu ceva pentru evoluția ta, că e meditație, că nu contează ce este. Dar, într-adevăr, toate chestiile astea, și între timp am lucrat și cu tehnologie plasmatică și de anul trecut lucrez cu concept de sănătate în 5 pași, care la corpul fizic m-a ajutat foarte mult să mă transform. Am și născut, trebuie să recunosc că am devenit mamă și când naști, te transform. Și da, la mine a fost o transformare care s-a degajat în corpul fizic. A început să dea afară la grămadă toată suferința aia. La nivelul fizic mă durea tot, oasele, mușchi. Nu putem să merg ca lume, că ți se mișcă toate oasele când naști. Și tot așa, și cu conceptul ăsta în ultimele 9 luni, m-am transformat fizic, dar și energetic. De toate chestiile astea, de ce le enumerez? Pentru că l-ai văzut tu. L-ai văzut tu fizic la clipurile mele, au contribuit la schimbarea mea și la eliberarea mea, pentru că la un moment dat, fix cum ai zis și tu, după ce am învățat să meditez, o și vedeam, aveam un soi de corset pe corp, înțelegi, strâns aici. Și am fost odată la un om foarte drăguț, este kinetoterapeut, chiropractor, toate chestii și lucrează și energetic, la Curtea de Argeș, un om foarte fain. Mihai Stănescu îl cheamă, dacă sunteți în zonă, îl căutați. El mi l-a și zis, l-a văzut el. A zis că, măi, în zonă de jos, la bazin, ești beton. Acolo nu pot nici să fac nimic. La plămân, la piept, am un soi de corset. Și numai când am început să cum îi zice, ca o ceapă, începi să dai straturile jos de pe tine, întâi ce vor alții cu tine. Când dai ale jos, apoi intri în miezul tău de lucrurile ce poate că l-ai adunat în viața asta, în alte vieți, să te eliberezi toate chestiile astea. Da, pot să zic că la 43 de ani sunt mai bine. Și din ce în ce mai bine. Da. Nu s-a terminat procesul, da? Deci nu s-a terminat, dar tot din ce în ce mai bine. Și mă bucur că se vede și că să știi că aici intervine treabă că românii un loc aparte. Deci românii au o evoluție și au o înțelepciune, ci au puțin. Pentru că tu și foarte mulți alți români care sunt în contact acum, mai ales prin prisma TikTok-ului, că acolo lucrez online cu afacerea mea de sănătate, dar acolo a trebuit să pun multe chestii și am intrat în contact cu foarte mulți români, mai ales cei din străinătate care vor să vină acasă, dar care multe persoane mi-au scris, măi Delia, te văd transformată, schimbată, chiar văd că ce zici este ceva sincer și așa este, eu sunt într-o transformare permanentă, continuă. Dar așa e viața și foarte frumoasă și mă bucur că e așa. Na. Dar da, într-adevăr, ai văzut, cum să zic, traiectoriul meu prin însănătoșirea mea, cum ar fi. Așa este. Și îți mulțumesc și mulțumesc României și românilor pentru că ați avut mare, cum să zic, ați jucat un rol foarte important în viața mea. Cu mare drag, că să știi că și eu am fost cam peste multe locuri în lumea asta și
Sunt locuri foarte speciale, dar nu știu, este ceva un pic mai mult aici. Când mă duc în pădurea din România, mă simt foarte bine și în pădurile din Norvegia, dar nu știu, este ceva, nu știu ce anume. Acum ține de frecvența fiecăruia, știi? Și îți dau Așa este. dreptate, da. Deci Așa nu. este și, na, eu, cum să zic, am auzit multe chestii, am citit multe chestii, dar ce pot să zic pe propria mea piele este că aici sunt niște locuri cu altă vibrație, cu Mm. conexiune directă cu univers în formă pură. Aici e un loc aparte în care cred că cine are de a face cu evoluție, aici rămâne sau se întoarce aici. Sau vine din altă parte. E o zonă foarte specială și Bosnia, să știi că e foarte specială și au niște piramide Da, am speciale. fost și în Bosnia odată și, într-adevăr, acolo, pentru mine, din toate țările din Balcan de Vest, îmi plăcea Bosnia cel mai mult. Parcă semăna mai mult cu România. Așa. Poate că a fost și ceva energetic și nu mi-am dat seama la vremea aceea, pentru că nu prea, încă eram în fază mea un pic de oraș și mai închisă în niște chestii. Dar da, știu. După aia am citit. După ce am fost acolo, mai târziu, când aveam deschiderea mea mai mare, am citit despre piramide și toate astea acolo. Practic să le spunem oamenilor că tu ești o persoană foarte sensibilă, spirituală, care de-a lungul vieții ți-ai căutat calea, răspunsul tău a fost România, cultura românească și cu ea vine tot pachetul și limba românească. Duci o viață alternativă Da, pentru că stai la țară, o viață simplă, te ocupi de permacultură. E o natură care e în armonie cu cine ești tu și toate lucrurile astea sunt importante pentru tine, pentru că fiecare om da, este un tot complet într-un final și asta ești tu. Și acest canal pe care l-am eu și care l-am făcut din 2020 se axează pe limba română. Încerc să-i ajut cum pot pe oameni să înțeleagă că se poate să vorbești limba română, iar tu ești un exemplu de un succes că se poate să vorbești foarte bine limba română. Motivația ta este foarte mare. Când ai început să înveți limba română, locuiești în România, deci ești expusă zilnic limbii și pe deasupra ai și o așa, familie, pentru că da, partenerul tău este român. exact. Iar Și inițial, cu copilul meu vorbesc, cum să zic, 80% românește momentan și 20% engleză, că așa e momentul, dar o să îl învăț, când începe să vorbească mai bine, o să încep să vorbesc și eu un pic mai mult în engleză, că are rost atunci, dar până acum, na, el e și un soi de galez, țedean, brăilean, englezii, din toate părțile, na. am lucrat cu limbi străine și de fiecare dată că eu am predat norvegiana, știi, mulți ani pentru adult Mm, și de fiecare dată când am avut discuții de genul ăsta, ce să fac cu copilul, cum e cu copilul, am spus întotdeauna, indiferent din ce țară vii, le vorbești limba ta maternă. Da, vii din Ghana, vorbești ganeză, vii din Thailanda, vorbești tailandeză cu copilul tău, vii din UK, vorbește engleză, pentru că este structura, este coloana vertebrală a acelui copil. Indiferent în ce țară de pe planeta asta te găsești, să vorbești limba da, maternă, fiindcă nu înțelegeau când le spuneam că, ok, voi veni, de exemplu, în Norvegia, dar dacă nu le vorbiți limba maternă copiilor, or să o piardă. Ei vor fi expuși extrem de mult la limba țării. În limba țării în care locuiești, școala e în limba respectivă, copiii vorbesc limba respectivă, deci va fi o expunere fantastică la limba țării în care locuiești, dar să nu uitați, așa le spuneam și vorbeam cu ei și le spuneam să le vorbiți limba voastră maternă în primul da, și în da, primul rând. da, e de bine că dacă are mai multe origini, e important să fie toate acolo, să aibă locul lui la el sau la ea. Am văzut cazuri, de exemplu, cu români care au limba numărul 1 maghiara, limba numărul 2 româna și locuiesc, să zic, nu știu, într-o altă țară din Europa, să zicem, da? Și le spun, dar voi de ce nu vorbiți limba maghiară cu copiii voștri? Trebuie neapărat să faceți asta, este limba voastră. Cum să nu înțeleagă copilul vostru limba maghiară sau limba a doua fiind limbă secundară, știi cum ar veni? Anyway, Da, da, uite,
eu am trăit așa pentru că mama mea vorbea galeză, da? Ca prima limbă. Iar noi nu suntem bilimbi și înțeleg un pic. Adică am făcut câteva lecții, dar mai târziu pentru că ea nu se înțelegea cu părinții ei și avea niște traume și tatăl meu și familia tatălui meu erau într-un fel, cum să zic, foarte strict. Și pur și simplu s-au hotărât că noi vorbim engleză, că lor le-a fost mai ușor cu niște chestii, dar mai târziu au reușit, adică eu personal, dacă mă duc acolo, am rezonanță cea mai mare cu țara Galilor, că de fapt tu vii din ovulul bunicii tale, nu ești de la mamă. Adică eu ca copil ești din ovulul bunică ta. Și bunica mea a fost galeză, 100%. Na, ea a fugit în război ca să cum îi zice, a mințit de vârste ei ca să poate să fie primită ca asistent medicală în timpul războiului și a fost trimis în Burma atunci, se numea Burma. Dar, cum să zic, acolo e rezonanța mea, dar nu vorbesc galeză și m-am simțit la un moment dat un pic trist, înțelegi? Adică mă duc acolo și galezii sunt și un pic cei care vorbesc galeză și chiar au cultură galeză și au rămas așa mai închegați, ei au fost atribuit, cum să zic, din nevoie să se închidă față de englezii, că englezii erau cuceritorii care forțau să facă niște lucruri împotrivă voințelor, cum a fost și în România și în alte locuri. Și nu sunt, de exemplu, galezii în anumite locuri, sunt deloc prieteni cu englezi. Gen, vine cineva de afară și mergeam în niște locuri și cumva atunci, într-adevăr, îmi părea rău că pot să am pronunție și corectă și am și ureche bună, dar nu, dacă nu stăpânești limba de acolo, nu ești a lor. Într-adevăr, așa este și cumva poate că a fost și motivația extra cu română, că așa am vrut eu, că e frumos dacă ești undeva să vorbești cu oamenii de acolo, că altfel rezonezi, altfel așa, dar ce zici e foarte adevărat și da, o să mă străduiesc să vorbesc mai mult cu el engleză, pentru că și eu recunosc că e ceva karmic acolo, pentru că am zis eu că mă simt mai bine vorbind românește, așa este. Trebuie să fii și cumva sinceră față de tine, dar și să te gândești un pic și la copil. Adică trebuie să fie un echilibru acolo. Două chestii pe final. Să știi că limba galeză are multe în comun cu limba norvegiană. Aia e veche, zice Nuren, da? Foarte multe. Da. By the way, ca să știi, sunt multe cuvinte care se aseamănă, adică e frapant. Da. Așa, și pe final, ți-aduci aminte de câteva situații amuzante cu limba română mai pe la început, chestii care le-ai înțeles sau nu le-ai înțeles greșit sau ai făcut gafe, știi, gafe cu care suntem, prin care toți trecem. Da, și dar să știi că mai fac, înțelegi? Deci uneori pur și simplu mai am și o scăpare și, de exemplu, am venit aici unde sunt acum la munți, în munții Apuseni și aici ești cu elementele naturii și am zis fulgerează și toți oamenii au râs de mine și acum îi țin minte colegii mei. Deci în loc de fulgerează sau nu știu, deci am avut multe perle. Deci când aveam firmă la București, colegele mele aveau și un caiet în care cele mai faine le notau acolo, dar nu știu, nu mai îmi vine în minte, dar fulgerează a fost super tare, că încă râd de mine sau nu știu, deci acum îmi scapă, deci nu, când sunt pusă pe moment, dar da, au fost multe dar știi cum, acum când am fost la București, cred că am fost la București acum pe 10 februarie și am fost premiată că am ajuns cu afacerea mea într-un rang și cred că și atunci am făcut o gafă pe scenă, să știi, deci nu știu ce am zis, dar când mi s-a și colit minte că am avut emoții așa mari, chiar dacă știi, sunt niște momente care te cuprind, dar m-am dus acolo și am început să vorbesc și la un moment am zis că măi, eu tremur aici și dar nu a fost gafă atunci, a fost gafă cu mine că mi s-a desfăcut n-a fost gafă cu limba, mi s-a desfăcut nu știu ce șnur acolo la rochie și am urcat eu pe scenă și m-a filmat și eu trebuie să o închid acolo, că știi, deci eram complet, știi, ca și cum aș fi picat de pe lună și da, mai faci gafe, dar scuze, nu mai îmi vin alte gafe în minte, am făcut multe, dar cel mai bine este să râzi de tine și râde și
râd și oamenii lângă tine și gata, te șterge și rămâi cu amintire că ai făcut pe alții să râdă. Acum am lucrat ieri la editarea unui video și m-am distrat că să știi că străinii de foarte multe ori fac chestia asta, pun un verb într-una din cele 4 grupe, știi, în limba română și la persoana a treia singular, de exemplu, a dezvolta, se zice ceva se dezvoltă, da, la reflexiv și foarte mulți spun dezvoltează. Dezvoltează, da, din astea. Exact, sau a Da, uite, îmi zice o colegă că nu știam pluralul de la ibric. Și noi atunci eram mulți acolo la brutărie, făceam sucul de roșii în cantități mari, știi, gen și aveam și nu știam cum să zic la ibric, ibrici, ibrixuri, ibrix și tot așa râd de mine că ții minte și asta. Bine că mai am și colega aici lângă mine care mă ascultă și îmi dă câte un pont aici, ce să zic. Ibrix, dar și asta a rămas pentru ceilalți, că nu știam care-i pluralul de la ibric. Și nici acum nu ți minte. Trebuie să-mi aduceți aminte că... Sau copiii ăștia care sunt români, stau în străinătate, de exemplu, și ei vorbesc româna cu părinții și acasă, dar fiind într-o altă țară, nu este atât de multă limbă română ca atunci când ai locui în România. Și apoi vin cu chestii de genul că el mă iritează sau sau faze de genul care mi s-au părut absolut geniale, ultimele chestii. Știi că avem chestiile astea în română când spui azi, da? Apoi spui ieri, da? Și apoi avem încă o zi înainte de ieri, zici alaltă ieri, alaltă ieri, azi, mâine, poi mâine. Ghici ce au inventat? Și răspoi mâine. Și răspoi mâine. Și incredibil că există. Deci azi, mâine, poi mâine, răspoi mâine. De 3 ori. Și gândește ce crezi că a inventat copiii ăștia în creierașul lor și făcea sens pentru creierul lor? Ce? Poieri, ne vedem poieri. Am făcut asta poieri, zic, what? Poieri au zis, băi, e genial, voi nu vă dați seama cum au făcut ei conexiunile cu prefixele și tot, poieri și apoi alaltă mâine sau cum? Alaltă mâine și poieri, perfect. Păi așa s-a format engleză, pentru că și structura englezei permite așa ceva. Așa s-a format engleză și a devenit engleză limbă, cum să zic, principală, pentru că este o limbă nouă care e mereu în schimbare și poți să construiești cum vrei tu, poți să inventezi cuvinte, poți să le lipești, e foarte ușor să faci asta, dar cu română e mai greu. Un tips. Pe viitor nu o să mai fie engleză, o să fie spaniola și portugheza. Ei, da, o să fie alte sau mandarină sau altele, dar... Chiar astea, irlandeză veche, galeză veche, oamenii o să fie tot mai interesați de chestii mai vechi pe viitor. Da, sigur. Care nu sunt engleză, care cumva... Da. O să fie engleza, nu la scala la care o avem acum în 2020 și cât suntem, 2024. Da. Timp relativ. Draga mea, mulțumesc tare mult. Dacă vrei să mai spui ceva pe final, nu vreau să-ți mai iau din timp. Nu, e foarte bine, dar să aibă curaj cine vrea să învețe orice, dar mai ales românește, să aibă curaj să o facă pentru că e o limbă frumoasă, cum să zic, plină de bucurie și frumusețe. Deci când aud cum se cântă sau când auzi, asta, n-am vorbit despre asta. Deci limba română când se cântă, parcă e altceva, e ceva atât de frumos pentru mine, sună așa fain, are o vibrație așa frumoasă, așa că dacă vreți să învățați românești, aveți curajul, veniți aici sau găsiți un român, că sunt român peste tot, n-ai cum să nu găsești un român undeva care să-ți facă meditație acasă, dacă ești în altă țară, dar învățați că merită. Cred că cu asta închei. Excelent, mulțumesc tare. Mulțumesc tare mult, îți urez o zi excelentă. La fel și tuturor. Vă pup, vă mulțumesc și mersi. Numai bine tuturor. Numai baftă, numai bine zic și ție. Mult succes! Să rămână, mersi, spor și succese tuturor. Mulțumesc, mulțumim. Te pup! Pa, pa! Pa!